Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze, o nouă zi, o nouă săptămână. Astăzi o să citesc puțin. Știu că am înaintat, dar voi citi un verset un pic mai sus, care l-am mai citit, pentru a arăta lucrul următor. Este adevărat, Esther va câștiga coroană. Nu, coroană, dar așa este, se zice coroană. O va câștiga, va ajunge împărăteasă și parcă totul e frumos. Și povestea asta poate să fie prezentată ca o poveste frumoasă, unde totul merge pe roate, unde totul este roz. Și totuși, nu cred că este așa și nu cred că nici în viața reală de zi cu zi lucrul se întâmplă așa. De exemplu, nu știu dacă neapărat Esther ar fi vrut să participe la concurs. Bine, am numit asta concurs, că nu știu cum să numesc asta. Nu știu neapărat dacă ar fi vrut să participe. Și multe alte fete care au fost la acest concurs, nu știu dacă neapărat ar fi vrut să participe. Pentru că la început te gândești pe cum să nu vrei să devii împărăteasă. E ca și cum, de exemplu, ai spune cum să nu vrei să devii președintele țării. Sunt unii oameni care ar fi putut să se lanseze într-o astfel de carieră sau aventură, dar când se uită la bătăi de cap care toate astea implică, pur și simplu refuză. Pur și simplu refuză. Deși când te uiți în exterior, poți să crezi că toată lumea ar dori să devină împărăteasă. Adică toate fetele, nu. Sunt sigur, sunt unele, nu. Mai ales în context de atunci. Unde te duceai o noapte la împărat. Treceai în a doua casă femeilor. Și n-aveai nicio garantie. Dacă tu nu erai aleasă împărăteasă, n-aveai nicio garantie că îl mai vezi măcar o dată pe împărat în viața ta. Adică să-l vezi între patru ochi. Așa că îl vezi că e pe cal și se duce la vânat și slujnicele sau celălalt oameni îl văd. Dar nu, și multe dintre ele îl vedeau odată și asta era. Și apoi erau pastrate, pentru că din moment ce au fost cu rege, nu mai puteau să fie, între ghilimele, eliberate așa în natură. Trebuia să rămână. Și dacă el și amintea de ele, dar nu numai de cum arată, trebuia să-și amintească exact numele, să spui, vreau să văd pe cutare și o cheamă pe nume și este adus. Deci nu cred că toate fetele vroiau o astfel de viață. De fapt, nu știm cum s-a simțit Esther. Cum a fost această experiență la casa împăratului? Nu știm. Noi presupunem, poate vrem că totul să arate roz, presupunem, da, a fost bucuroasă, că are potențial să fie aleasă. Nu. Nu cred că a fost neapărat simplu. De exemplu, Mardoheu îi spune să nu spui din ce popor faci parte. Asta deja ți arată anumite tensiuni care existau. Pentru că dacă Mardoheu îi spune asta, înseamnă că ar fi apărat, s-ar fi ridicat anumite probleme dacă și-ar fi afirmat identitate. Și aici este deja, asta deja îți spune că nu este neapărat Estera într-o poziție confortabilă.
cum s-a descurcat pentru a ține legile care trebuia să le țină ca și făcând parte din poporul evreu, nu știm. Și nici nu avem detaliile. La Daniel și la prietenii lui știm detaliile, cum s-au împotrivit, cum au afirmat identitatea lor și au ajuns unii cuptori de foc, Daniel a ajuns la groapă cu lei. Dar ea nu știm. Dar sigur nu era neapărat o poziție confortabilă. Deci nu totul roz în povestea aceasta. Și putem să ridicăm multe alte întrebări, dar nu să le ridic pentru că textul nu răspunde la ele. Dar când citești textul, îți dai seama că totul nu este roz în această poveste. Nu știm ce conflicte interioare a avut Ester. Oare e bine să fiu aici? Oare e bine ce va urma? Că de fapt eu mă pregătesc să mă duc. Da, o să particip, poate o să ajung în paradias, poate nu. Dar textul tace, nu știm. Hai să citesc textul care vreau să-l citesc. Cred că nu o să fiu lung azi. Dar nu mai place să zic asta, că uneori zic nu o să fiu lung și îți dau un bonus de 15 minute. Da, nu cred că o să fiu lung azi. E lung dimineața. Deci, de exemplu, Estera 2, versetul 8. Când s-a auzit porunca împăratului și hotărârea lui, a fost strâns un mare număr de fete în capitala Susa, sub privegherea lui Egai, odată cu ele a fost luată și Estera și adusă în casa împăratului. Nu mi se spune că ea a participat. Că a ieșit din casă și a făcut cu mâna, luați-mă și pe mine, vreau să particip. Nu asta reiese din text. Textul spune că a fost luată. Probabil nu și-a pus întrebare, vrei sau nu? Era poruncă împăratului, vrei sau nu? Toate fetele frumoase le luam. A fost luată și este. Și deja acest text, aici putem vedea, ok, a fost luată, dar oare vroia? Textul nu ne spune. Și aici vedem că în viață lucrurile nu se întâmplă cum mereu ți le planuiești sau l-ai visat. Cu siguranță mass media poate vinde tot fel de visuri, că uite, asta e viața de succes, uite, oamenii ăștia au avut succes și nu-ți prezintă partea cealaltă. Și chiar unii care aparent au succes se sinucid și atunci te întrebi, oare am nevoie de succesul respectiv, dacă trebuie apoi să mă sinucid cu acest succes. Lumea prezintă lucrurile care nu stau așa. Și din păcate noi credem ce vedem de multe ori sau ce ni se spune. Dar de multe ori realitatea vieții e cum este povestea Esterei. Poate avea vise să se îndrăgostească cu un băiat, să se căsătorească, să aibă o familie și totul este spulberat, într-o zi este luată, pentru că împăratul a dat o poruncă. Dar oare asta înseamnă că viața ei s-a terminat? Nu. Și aș vrea să te încurajez, de fapt, în această dimineață. Chiar dacă unele lucruri care ți le-ai dorit, unele vise s-au spulberat pentru că viața te-a luat într-o altă direcție,
deși e neplăcut, nu este neapărat rău. În sensul că unde ai fost luat, chiar dacă nu-ți place, poate acolo vei primi cunună. Hai să nu mai zic coroană, că în contextul ăsta, când pronunț asta, parcă cunună, așa, să zic cunună mai bine. Poate tocmai acolo te așteaptă cunună. Pe drumul care nu l-ai închipuit, care nu l-ai planuit tu, dar unde ai fost luat. Nu mai plânge pe trecutul tău. Dar uite-te în viitor, oare ce Dumnezeu vrea să facă? Una din greșelile care o putem face e să credem că viața noastră ne aparține. Dacă, de exemplu, mă întreb, Glenn, tu ai planuit, de exemplu, după ce ai studiat în România, să stai mai departe, prin zonă, o să spun, nu, uite, aveam alt plan. Dar care s-a dus. Atunci era un lucru care nu-l vedeam bine. Dar acum, când au trecut ani, îmi dau seama, planul meu inițial nu era cel bun. Și mai bine că Dumnezeu nu a lăsat să se împlinească planul inițial. Pentru că Dumnezeu avea altceva mai bun. Și de multe ori, poate reacția noastră o să fie, o să reacționăm violent când, și să rezistăm când, de exemplu, suntem luat pe un alt drum și noi avem alte planuri. E important să nu, e sigur e inconfortabil, dar dacă va trebui să ne supărăm, să plângem, să fim trist, ok, dar nu trebuie să rămânem tot timpul în starea respectiv, de frică de fapt, să arătăm cunună care trebuia să o primim în noul drum care am fost luat. Te gândești, de exemplu, la o fată, dacă tot vorbim de Estera, o fată, de exemplu, care visa, hai să zic, să se căsătorească cu băiatul cu tare. Dar băiatul cu tare alege o altă persoană. S-a dus visul ei. Dar oare înseamnă că e neapărat rău? Oare înseamnă că viața ei s-a terminat? Nu. Probabil o așteaptă o altă experiență frumoasă a vieții cu Dumnezeu, cu poate unul mai temător, un alt băiat mai temător de Dumnezeu sau nu știu. Dar nu se termină viața pentru că ce planuiai tu, ce visai tu s-a dus. Până la urmă, viața noastră nu ne aparține. Putem avea iluzii. Faci ce vrei cu viața ta, distrează-te, bla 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 bla. Putem avea iluzii că ne aparține, dar de fapt viața noastră nu ne aparține. Viața care avem este de la Dumnezeu. Și dacă credem asta cu adevărat, atunci nu că o să fie neapărat simplu, dar vom ajunge să acceptăm uneori că Dumnezeu, în planul lui, să ne ia într-o altă direcție decât ce am stabilit noi. Se numește a accepta voia lui Dumnezeu.
La un moment dat, și cu asta voi încheia, Domnul Iisus trebuia să meargă la cruce. Dar la Ghețiman se roagă să vadă de că există o altă posibilitate. Și totuși apoi tot se roagă și zice, dar nu voia mea, ci voia ta. Și uneori voia lui Dumnezeu ne va lua pe cărar, pe drumul unde nu am planuit. Da, dacă acceptăm, chiar dacă drumul respectiv trece prin suferința crucei, după există încoronare, există cunună. Dumnezeu să te binecuvânteze. Dumnezeu să ne ajute pe fiecare. Care unele lucruri nu a mers cum am prevăzut, cum am planuit, cum am visat. Până la urmă să înțelegem că viața noastră nu e a noastră. Dar Dumnezeu în dragostea Lui, dacă ne lăsăm călăuzit de El, chiar în drumul unde nu l-am planuit, deși trecând prin greutate, la final va fi bine. La final va fi cununa. Și Ester a trăit asta, a fost luată. Poate nu asta ar fi vrut, dar la final, la un moment dat, a fost cununa. Că dacă povestea ei nu se termină cu cununa, o să vedem mai departe lucrurile care se întâmplă. Dar a fost cununa. Și vreau să te încurajez să nu te mai uiți doar în trecut la ce nu a mers cum ai vrut, dar să te uiți în viitor că există o posibilitate de coroană. Dacă te supui, dacă ne supunem la voia lui Dumnezeu, chiar în momente când nu se poate. De fapt, acolo se vede adevărata ascultare. Când voia lui nu se potrivește cu a noastră, ce alege? Dumnezeu să te binecuvânteze.